nu e video de meci sau așa mai departe. E video cum să vă faceți braziliana aproape pe 4 sau 5 playeri. Bine, pe 4 sau 5 playeri vă faceți. Bun. Azi vă arăt la clubul meu. Avem să vă faceți o idee pe cine am Carles Puyol și cine poate să fac braziliana. Poate Xavi, Gnabry și ăsta Govu și Rivaldo. Cam atât. Bun. Dăm la team editing, dăm la skill moves și aici dacă dăm change o să vă apar chestiile astea de aici. Deci, să zicem ball roll, da? Uite, puteți să apăsați și aici să vedeți care e faza. Puteți să apăsați exchange și să nu mai aveți. Na. Și acum assign și s-a făcut pe flip up jog. Bine, dar asta e mai proastă decât alta. Bun, dar rămânem aici. Elastico, de exemplu. Place cum arată. Turn and spin. Hill to flick. Lane change. Asta... Cum? Ok, drag back spin. Asta poate face Gnabry parcă. Hill chop. Asta e șmecher, rău. Ok, feints and exit. Fentează și ieși. Open up, fake shot. Asta o folosesc și eu în viața reală, gen. Ok. Acum hai să revenim. Vă duceți la magazin și trebuie să aveți maxim 1000 de gemuri. Bine, eu n-am 1000 de gemuri, dar pot să le iau de la challenge. Bun. Vă duceți la store. Aici, la store, vă duceți la parcă, dacă nu mă înșel, FC Points. Ba nu, la Exchange parcă. Da, uite, Skill Moves. Dați aici și vedeți aici toate move-urile. Deci aveți Health Chop, ce vreți voi. Și undeva pe aici o să vă arată Rainbow, parcă se numește, stai un pic. Stai că nu mai țin minte. Rainbow sau ce are genul. Toate costă 1000, nu vă faceți griji că braziliana costă mai multă. Bun. Skill moves. Da, uite, Rainbow. Uite, asta e. Bum. Deci, o cumpărați și apoi gata. O aveți, o dați la aici, vă duceți la change. Dați la care nu mai aveți să aveți, o dați exchange. Și apoi dați assign la Rainbow. Și uite așa aveți braziliana de acum încolo. Dar o să vă arate aici cum puteți să o faceți. Deci, uite, aici dacă vă uitați, uite, trebuie să tragi așa în jos la pe unde aveți. Cam asta a fost